Nu te filmezi, nu te filmezi. Hai mă, că nu te bagă, filmezi, te bagă. Bă, că ăștia sunt stare, mă. Și tu ne filmezi. Eugeniu. Stai frumos, bă. Nu te... Hai mă, Li. Bă, dar nu-i așa am făcut când ne-ai dat tu. Eu țin. Che să vede. Și ai părul, nanu, ai părul, că părul... A fost 2, nu? 2, da, 2. Ia mâna, mă. Ei, au sus, m-a scăpat asta. Patru? Patru, mă! Hai, mă, mai una. Hai că 5, mă. Patru Pune-te fost, în mă. față, mă. Patru fost. 5. Bă, Vegeanin. hai. 5, bă, hai. Patru fost. Văd, mă. M-am văzut pe mână, pentru că Acum nu 5. 5. Nu numărăm, mă. 5 e. Patru Hai fost. câștig. Dă-l, tatu, nu te mai duci. Hai, și gata e. Dă-i, nu zic. 6.